Vă pup, băieți, și bine v-am regăsit la partea a doua a rezumatului din Weekend League-ul în care am reușit să fiu locul 1 în lume. Vă mulțumesc din suflet că v-ați uitat la prima parte și haideți să vedem ce se va întâmpla în partea a doua. Și în meciul 16 întâlneam un pro care are multe 30-0 și o echipă foarte, foarte bună și cu jucători lăun. Nu știu de ce avea jucători lăun, dar aceeași recuperare sus cu care v-am obișnuit. Și să vedem aici ce face Mbappé. Aveam deja prin planul, fake shot în prima și gol, Neymar. Foarte, foarte inspirat am fost cu fake shot-ul acela. Aceeași celebrare. Aici, uitați unde l-am adus pe Kanté. Este numai vina mea. L-am scos pe Kanté prea mult în dispozitiv. Și uitați ce spațiu am dat aici. Gol, n-am cum să mă plâng, n-am cum să mă plâng. Vina mea, complet vina mea. La 1-1 să vedem ce se întâmplă. Uitați-vă aici. Uitați-vă la KDB. Deci uitați cum rămâne aici. Mingea la Cruyff. Aici din nou n-am luat mingea, nu știu. Și uitați o fază de asta unde te duce. Deci în calificări, norocul la faze de genul este totul. Îți iau o calificare sau îți aduce o calificare. Aici elastico, fake shot, am luat prin planul, colțul lung, gol, Mbappé. Celebrarea pe care m-am îndrăgostit și eu. Și se termina meciul. Era al doilea meci. Doar mă trăisem în somn, că am luat o pauză, am jucat 15 meciuri 14 dimineață, am luat o pauză, m-am trezit, am jucat cu un pro, apoi în Zorelo. Să vedem ce se întâmplă aici. Jucasem 14 meciuri, mai jucasem un meci înaintea lui, mă scuzați. A fost al doilea meci. Aici o ratare mare, chiar foarte mare. Să vedem, după aia corner, putea să fie și ăsta un gol, să fiu sincer. Dar și să vedem din nou încă un corner. Întoarce mingea înapoi. Heel to heel și nu pot să-mi dau seama cum a scos Ter Stegen această minge, dar se întâmplă. KDB, motorul echipei. Salvarea ținut Henry-ul acesta. Combinație frumoasă. Fake shot și gol. Aveam 1-0 cu un Zorelo. Un jucător pe care îl știți și v-am mai spus și am mai picat cu el acum vreo 2-3 weekend league-uri calificat la multe regionale. Foarte bun. Aici o greșeală. N-ai cum să faci greșeala asta într-un meci cu un jucător atât de bun. Deci, n-am cum să mă plâng. Uitați cum dă golul. Adică dă bară, sară mingea la el și îmi dă gol. Dar putea să dea 3 bări să sară mingea la el, că tot nu mă plângeam. Pentru că am pierdut mingea acolo prea urât. A fost vina mea complet. N-ai cum să pierzi mingea la nivelul ăsta. Și o să vedeți după aceea ce se întâmplă. Este recunoscut ca fiind unul dintre cei mai toxici jucători din comunitatea de FIFA. Este un jucător foarte bun, dar este prea toxic și asta îl trage foarte mult în jos. Fake shot, crocheta și shoot. Cam greu să intre ăsta, dar na, a fost o ocazie, să fiu sincer. Aici, uitați, puteți să vedeți pressing-ul acela manual despre care vă spuneam. Asta a fost cheia succesului weekend league-ul acesta. Deci pressing-ul manual mi-a adus mie locul 1. Deci asta mi-a adus mie locul 1. Aici era singurul lucru pe care îl puteam să fac, să dau centrare acolo, că nu mai puteam să mă întorc, nu mai puteam să fac absolut nimic. Orice aș făcut. Aici am făcut și de obicei nu răspund cu aceeași monedă, dar când un jucător de ăsta este toxic cu toată lumea, trebuie și el pedepsit odată și odată. N-ai cum să fii toxic cu toți. Nimeni nu e mai presus de oricine aici în FIFA și în viață. Aici pot spune noroc, dar și el a avut noroc cum a intrat pasarea printre țări jucători, asta nu pot să-mi dau seama. Dar totuși a fost o ocazie mare, de ce să ne plângem. 17-0, întâlnim un jucător care avea un jucător rău, foarte mulți jucători care foloseau playerii aceștia lăun. Nu pot să-mi dau seama de ce. David Luiz, Kanté, David Luiz, Virgil, o fază făcută de fundaș și mijlocaș defensiv. Dar Benzema acolo, asta n-a fost noroc, a fost Benzema. N-ai cum să zici că a fost noroc. Glumesc. Un noroc foarte mare, dar Benzema este foarte bun, vă zic sincer, la recuperări. Deci când fac pressing manual cu el, recuperează mingea perfect. Și KDB care mi-a dat o grămadă de goluri, deci foarte bun și KDB. Pasele acestea pe care nu le are niciun fundaș lateral. Deci mi se pare că pasează excelent Teles. Perfect. Doar că nu știu, pe faza defensivă o mai lasă uneori. Aici facem preluare, shoot, gol. Celebrarea. Și să vedem. Rage quit. Aveam 18-0, locul 12 în lume. Și ne dă un adversar cu o echipă bună, foarte colorată.
Foarte multe SBC-uri făcute. Să vedem ce se întâmplă. Aveam kick-off-ul aici. Neymar. Un reverse, fake și reverse. Și la colțul scurt și gol. KDB pentru același Karim. Karim incredibil. Uitați-vă ce pasă de aici. Uitați-vă, fază frumoasă. A mutat portarul aici, știință, cred, nu știu sigur, dar a fost faza prea frumoasă. Aici Mane cu o pasă la Mbappé, șut din prima și gol. Nu ratează de acolo niciodată Mbappé. Mbappé, KDB aici căutam pasa pe atacant, deci e foarte important să-ți găsești atacantul în faze de genul acesta, pentru că ești foarte periculos, ești în duel 1 la 1 cu fundașul și este 50-50. Ați văzut acolo, pe aia pasă din prima și gol. Deci dacă ai ajuns în momentul ăla gen să fii 1 la 1 cu fundașul, ești foarte periculos și ai șanse mari de gol. V-am zis, e 50-50. Aici putea să o intercepteze David Luiz, dar n-a interceptat-o și i-a dat gol 3 la 1. Pasă, fake shot, shoot. Cred că dacă făceam o preluare și dădeam shoot era gol. Dar aici deja a băgat o necare de nervi. Și același Karim rezolvă. Să vedem dacă îl rezolvă. Bine, că am vorbit înainte, recunosc că îl rezolvă. Mi-aduc aminte de fază. Chiar am vrut să dau serios. Mă gândeam să dau cu portarul, dar nu, că am vrut să joc serios toate meciurile. Adică să nu-mi bat joc de adversar sau astea. Celebrarea și aici se termină meciul, minutul 90, 6 la 1. N-a vrut să dea rage quit, dar nu e nimeni obligat să dea rage quit. Adică nu e o regulă să dai rage quit. Nu e ca și când joci cu prietenii și zici la 3-0 gata, lași maneta jos. Vedeți statisticile. Locul 5 în lume eram acum. Foarte interesant, foarte interesant. Și meciul de 20 la 0, meciul de prag, cu toate că nu cred în astea meciuri de prag și astea, dar unii mai spun că nu sunt adevărate. Dar nu știu ce să zic. Mbappé, fake shot, Elastico și o apără Ter Stegen. Ter Stegen care e zeu. Deci Ter Stegen este bun rău de tot, dar nu știu. Mi se pare că e bun numai la adversar, dacă îl joc eu nu-i bun. Hill to hill, s-a simțit weak foot-ul aici la Mane, n-ai ce să zici, n-ai ce să zici. Weak foot-ul se simte uneori. Kante, KDB, pasă și shoot în prima, Neymar, foarte bun Neymar, nu se compară, mulți mi-au spus să încerc Ribéry, n-are nicio treabă, nu se compară niciodată cu Neymar. De 10 ori peste Neymar. Aici puteam să mă apăr mai bine, mi l-am scos prost pe David Luiz, mi l-am dus peste Van Dijk, n-am schimbat, vina mea, mi-asum și golul ăsta, n-am ce să fac, mi-asum. Nu pot să dau vina pe joc la ceva ce am făcut eu greșit. Pasele acelea din prima cu care v-am obișnuit și fake shot și gol. Neymar, Sito. Aici se termină meciul, aveam 20 cu 0. Statisticile le-ați văzut, am controlat meciul și o echipă nu tocmai bună, nici cele mai bune chemistry style-uri pe jucători. Vedeți Hunter pe fundașul central, dar nu știu, m-am chinuit puțin pentru că eram foarte obosit aici. A avut noroc la preluarea asta, a trecut prin Van Dijk, pur și simplu. M-am simțit, sincer să fiu, eram obosit, jucasem 20 de meciuri vineri, ăsta era al 21-lea și s-a simțit oboseala. Dar aici găsim o pasă la Neymar, ball roll și fines, gol. 1 la 1. KDB, Kante, Mbappé, pasă la KDB, salvatorul nostru. Deci foarte bun, foarte bun. Nu-l mai laud că după aici că mă repet non-stop, dar nu știu, mi se pare incredibil. Cel mai bun mijlocaș care am jucat anul ăsta. Aici nu știu ce am vrut să fac cu pasa aia la Neymar, dar na, am avut noroc, același KDB, hill to hill, gol, rage quit. Și aveam 21, da, 21, credeam că aveam 20. Și am lăsat meciurile pentru sâmbătă dimineață. Sâmbătă dimineață, primul meci, FIFA Bio, jucător top 8 în Germania. Eram puțin neîncălzit, eram neîncălzit că era dimineața doar ce mă trăise, m-am băgat direct la Weekend League. Aici am avut și noroc și ghinion. Bine, de fapt n-a fost noroc, că el a dat pasă, dacă vă uitați cu încetinitorul, el dă pasă acolo, el îmi dă pasa, n-a dat calculatorul automat. Aici îmi dă unghiul, deci mi-a creat spațiul perfect de șut să dau la scurt, dar n-a dat, nu știu de ce n-a dat gol. Aici o să vedeți că e o ocazie foarte mare. Uitați-vă și voi. Deci puteam să pariez orice că ăsta e gol. Nu mă gândeam niciodată că ratează-te acolo.
Orice puteam să pariez că Mbappé dă golul ăla, dar vedeți că nu mereu e jocul drept. Aici am scos fundașul prost pe Van Dijk, am mutat portarul, dar a fost o ocazie asta, să fiu sincer, o ocazie mare. Aici urmează penaltiurile, dar nu pot să vi le arăt pentru că le-am oprit pe live să nu facă stream snipe, să vadă exact cum bat. Vedeți statisticile, am știat 3-2 la penaltiuri, 22-0. Și întâlneam un adversar cu o echipă bună, echipă decentă, chiar bună, pot spune. Nu foarte scumpă, dar bună. Mbappé, fake shot, după aia fake shot pe loc, shoot și gol. Gol. Foarte, foarte bun acest Mbappé. Aici începe el mingea. Recuperarea aceasta sus, care mi-a adus locul în lume. Pas, să găsim aici pasa, să vedem ce face Karim. Fake shot. Mamă, deci Karim e feblețea, nu e cel mai bun jucător din echipă, dar e feblețea mea, îmi place cel mai mult să joc cu el acolo în bandă. Deci îmi place foarte mult să joc. Nu l-a schimbat cu nimeni, doar cu Cristiano, cred. Aici el credea că fac fake shot-ul în față, dar l-am făcut înapoi și shoot gol. Rage quit. Aveam 23-0, încă 7 mai. Aveam un drum lung, un drum foarte lung până la locul 1 în lume. În 7 meciuri se pot întâmpla foarte mult. După cum bine știți, am pierdut și la 29-0 la penaltiuri. Așa, să vedem. O echipă bună. Aici o bicicletă, am încercat din analog, un șut la lung, dar n-a fost să fie. Aici am făcut un berba spin, am vrut să fac o bicicletă, eu nu folosesc niciodată berba spin, nu l-am recomandat niciodată, că nu mi se pare o schemă folositoare. A fost un gol, uitați, de fineste aici, dar n-am cum să mă plâng, când pierd mingea acolo, e numai vina mea, n-am cum să mă plâng de gol cum e. Îți intră greu un gol ăsta, unul din 10 șuturi, un finest de ăsta cu Dalglish. Dar când pierzi mingea acolo, e doar vina ta. Hai să vedem Benzema, întoarce mingea pentru Kanté, la Neymar, control din analog, ball roll și bară, dar am avut noroc, dar nu știu, cred că trebuia să intre șutul din prima, șutul lui Neymar, nu trebuia să mai ajung aici. Neymar din nou, pasă la Mbappé, un elastico, half dragback, elastico, noroc, shoot, gol. Celebrarea pe care o iubiți cu toți. 2-1 s-a terminat. Să ne statisticile, 2 cu 2 adversarul e 8 cu 6. Și adversarul care a mai jucat și pe care l-am bătut la penalti, să vedem ce se întâmplă. O să fie un meci, să fiu sincer, nu știu, meciul care m-a consumat așa cel mai mult. A trebuit să fiu foarte, foarte concentrat, că băiatul jucat de parcă am fi jucat în calificări. Numai pase aici, vedeți, era minutul 10 și el m-a pasat până mi-a ieșit echipa la pressing singură. Să vedem aici minutul 32. Mbappé. Pas la KDB. Preluare în față, dragback în spate și Mané gol. Mané gol. Să vedem aici Mbappé din nou. Kanté, KDB. Nou Kanté, găsim pas, ne-a dat pasa pe atacant, vedeți cât de periculoasă e pasa aia. Deci cum ți-ai văzut atacantul, trebuie să dai pasa pe el, să riști. Nu să fii fricos, că ăsta este un rezumat al Weekend League-ului, ok? Voi dacă v-ați fi uitat la meciuri, ați fi văzut, aici un gol din nou foarte frumos, ați fi văzut că multe pase nu mi-au ieșit. Dar uite când îți iese, dar dacă nu încerci deloc, nu dai niciodată gol. Trebuie să-ți asumi niște riscuri, asta e calea victoriei. Asta e cheia succesului. Ați văzut statisticile, a avut 1 cu 1. Un jucător acum cu o echipă bună, un Gullit Prime, să vedem ce se întâmplă. Benzema, de la el pleacă acțiunea, să vedem. Tot el pleacă perfect și ce pasă găsim aici, ce pasă de Mbappé, de fapt. Că dacă nu era jucătorul bun, dacă ar fi fost alt jucător, n-ar fi dat pasa asta. Degeaba găseam pasa dacă nu dădea jucătorul. Contează și jucătorii uneori. KDB pentru Mbappé. Și vedeți aici calmitatea, deci câte calm am fost aici în careu. Deci trebuie să fii foarte, foarte calm în careul advers și în careul tău. Niciodată nu trebuie să te pierzi. Să te panichezi, să dai shoot-uri, să nu. Trebuie să fii foarte, foarte calm. Să vedem aici ce se întâmplă și... puțin noroc, dar meritat pe total. A dat gol frumos, băiat, am ce să zic. KDB pentru Kanté, Neymar. Și ce elasticul aici, deci n-a știut ce se întâmplă aici. Adversarul pur și simplu n-a știut ce să facă. N-a știut ce am făcut aici, nu și-a dat seama. Superb elasticul ăla.
Ați văzut statisticile 1 cu 1, ați văzut foarte mulți adversari au avut 1 cu 1, 2 cu 2, dar au marcat și asta mă deranjează. O echipă bună, adversarul acesta avea 26 cu 3. Avea 20, era meciul de 27 pentru el, țin minte. Mbappé, Neymar, aici am încercat un șut, dar n-a fost să fie. David Luiz pasă către Kanté, Mane și șut în prima cu Neymar, Sito. Letal șutul acela din prima în care au. Și aici s-a terminat meciul. Aveam 27 cu 0. Adversarul din nou 1 cu 0, dar a fost un meci strâns, să fiu sincer. 27 cu 0, locul 3 eram la momentul respectiv. Și aici dăm o echipă bună, pot spune. Din nou recuperare sus. Să vedem ce face Mbappé. Pasă. Sincer, mai aveam o pasă sus, dar n-am văzut atunci pe mă recunosc. A dat Reișcui la primul gol. De obicei, mereu când ai un meci de ăsta în care îți dă adversarul Reișcui rapid, când ești în ultimele meciuri, adică dacă ești la meciul 20 încolo și ai un meci de ăsta în care adversarul dă Reișcui la primul gol, ai un meci foarte greu după. Și asta mi s-a întâmplat mie, să vedeți. O echipă foarte bună, aveam 28 cu 0, mai aveam 2 meciuri pentru locul 1 în lume. Haideți să vedem ce se întâmplă. O să fie dramă totală la meciul ăsta. Heel to heel, mută portarul, bară, ocazie măricică, aici scapă în bandă, am încercat să recuperez mingea acolo cu Trent, dar n-a putut să-i facă față lui Mane, îmi dă gol, să vedem ce se întâmplă. Teles, pasă la Neymar, Elastico și ce șută la colțul lung, perfect. 1-1, am intrat în meci. 1-1, intrat în meci, kick-off. Începe mingea, uitați-vă și voi. Kick-off, fiți atenți, să vedeți aici. În unele momente, eu nu mă plâng de joc, dar când jocul îi dă golul adversarului, trebuie să uitați aici. Deci nu m-a lăsat să schimb pur și simplu. A intrat mingea în Kanté și după aceea nu m-a lăsat să schimb fundașul, să iau minge. Era o minge foarte simplă. Pur și simplu nu m-a lăsat, nu pot să înțeleg de ce. Și mi-a dat gol 2-1. Aici scap, uitați-vă ce unte pas aveam printre Virgil și portar. Dar n-a dat pe acolo. Aici am avut noroc aici, să fiu sincer. Am fost norocos aici. Dar bine, nu era un șut clar să zici că arată cu poarta goală. Dar putea fi un gol. Uitați-vă aici cu Messi. Găsesc pasa perfectă. Și aveam, uitați-vă la Cristiano. Acum aveam pasa perfectă la Cristiano. Nu știu de ce n-am dat, vina mea. N-am dat pasa aia. Era minutul 83, deci am minutul 84, 2-1 pentru adversar, meciul de 29-0, puteam să-l pierdem locul în lume și Messi oprește mingea, dragback și gol. Ce inspirat am fost aici să opresc mingea să fac dragback direct. Deci golul în minutul 84 am egalat 2-2 și în minutul 88 Messi din nou cu o incursiune pe banda stângă, pas în centru la KDB, Kanté, să vedem Ronaldo, Kanté din nou. Și găsim pasa la Neymar și gol! Intram meciul pentru 30. Deci intram în meciul pentru 30. Meciul ăsta am zis că nu mai știam ce să fac. Am zis că joc în calificări, că pur și simplu am avut și eu ratări, dar a avut și el. Simțeam că pot să dau gol, dar nu intra mingea în poartă. Ultimul meci un adversar, îl știu, e un jucător pro, joacă și el, a jucat în calificări. Mă așteptam să fie un meci greu, să fiu sincer, mă așteptam să fie un meci greu. Și a fost un meci greu, doar că am fost inspirat. O să vedeți ce se întâmplă. Kanté, Mbappé, Mane și fake shot și gol cu Mbappé aici. Colțul scurt, Mbappé nu iartă. Aveam 1-0. Celebrarea, nu puteam să nu vă la celebrarea la golul, la meciul de 30. Meciul pentru locul 1. Karim, același Karim, se bate în bandă cu toți fundașii. Și el s-a așteptat să mă duc în cealaltă parte, am tras-o pe cealaltă și gol. Aceeași celebrare. Și să vedem ce se întâmplă acum. Teles pasă către KDB. Mane pasă din prima și Benzema șut din prima cu weak foot-ul, atenție. Și aveam 30-0. Ăsta era meciul de 30. Aveam 29-0. Adversarul acum a pus pauză. Dă rage quit. Puteți să vedeți statisticile. Și cam asta a fost.
30-0, locul 1 în lume, 2480 skill rating, unul dintre cele mai mari skill rating-uri din FIFA 20 de anul acesta, cred că top 7 dacă nu mă înșel, la 32 de puncte de locul 2. O performanță foarte, foarte mare și sunt singurul român care a reușit asta anul acesta pe PlayStation. Și haideți să vă mai arăt echipa încă o dată, să mai vedeți încă o dată și la final. Aceasta a fost echipa pe care am folosit-o. Vă mulțumesc din suflet pentru susținere și pe live ați fost undeva la 300 constant pe final, la ultimele 5 meciuri, cam așa. Și n-am cuvinte să vă mulțumesc, vă pup și nu uitați, dacă mai doriți astfel de episoade, astfel de videoclipuri cu rezumate la Weekend League, nu uitați să apăsați și voi butonul de like, de subscribe, să prindeți clopoțelul, să vedeți mereu când fac live-uri foarte des. Și să dați și voi share pe grupurile de FIFA pentru că m-ar ajuta foarte, foarte mult. Vă mulțumesc și o zi bună vă doresc tuturor.